Bună ziua! Bine v-am regăsit! Astăzi vom face legume la cuptor. Pentru această rețetă avem nevoie de un ardei gogoșar, un ardei capia roșu, un dovlecel, 2 cartofi curățați de coajă, 2 vinete mici curățate de coajă, 4 căței de usturoi curățați de coajă, sare, piper și 2 linguri cu ulei de măsline. Începem prin a tăia legumele. Gogoșarul îl tăiem în fășii. Apoi îl punem într-un bol. Ardeiul capia tot așa în fășii lungi. Dovlecelul îl tăiem în două. Apoi îl mai tăiem încă o dată. Fiecare bucată tot în două. Și apoi îl feliem. Îl punem peste ardei. Tăiem vinetele pe jumătate, apoi le feliem. Le punem și pe ele. Cartofii tăiem tot așa pe jumătate, apoi feliem. Îi punem și pe ei în bol. Feliem și căței de usturoi. Îi adăugăm peste celelalte legume. Apoi presărăm sare, piper proaspăt măcinat, și uleiul de măsline. Amestecăm totul cu mâinile. Amestecăm bine pentru ca legumele să se condimenteze uniform. Luăm o tavă mare pe care o tapetăm cu hârtie de copt și punem legumele. Le distribuim bine. Apoi punem tava la cuptorul preîncălzit la 200 de grade. După o oră legumele sunt gata, așa că le scoatem de la cuptor. Le lăsăm să se răcorească puțin, apoi le putem servi așa sau ca o garnitură alături de o friptură, ușnițel sau orice altceva doriți. Pentru mai multe rețete gustoase și sfaturi culinare, vă aștept cu drag să reveniți pe canalul meu. Vă doresc o zi plină de savoare și bucurii culinare!